Cu ce gânduri sau sentimente ai plecat în Portugalia? Frământat de alte probleme. Deja din aeroport vedeam mai mult nu mi-am dat seama că plec în Portugalia, ci mă simțeam mai degrabă pe drum. M-am văzut cu Claudia la aeroport și am băut o bere. Noroc! Mă uitam, stăteam acolo și filmam. Stăteam și fugea spre mine și a fost... M-am simțit ca în filme. She looks at me like she's taking photos. Mamă, ce bine miros. Stood laughing. Bine. Lung capacity. And the first crunch, potato cheese and onion crisps. Wide-eyed at the window. Miros a boschetar. And I just stand there. Speram să mă detașez de cei acasă și să mă bucur de prezența Alexandrei, a soarelui și a vinului. Hai că e bine! Hai! Am băut și vin și am făcut și dragoste și pe afară. Dar dragostea a fost mai mult decât fizică. A fost... Nu relație cu... Toți sunt oameni, decupezi tu, nu? Ce să decupezi? Hai tu, nu? Uite, vezi? A fost binecuvântat de soare și de vreme bună, de vin bun. Tare, îmi place. Ce? Cadrul așa cum ies mașinile. Da. Acum vine tramvaiul. On to take back to Pocket Town, on to take back to Am engleză. Pocket Town, on to take back to Pocket Town, on to take back to Pocket Town. Oh yeah. Ba, sunt foarte aproape. Lasă și pe așa să mai drăguț de aici. Nu? Nu? Mua! Mi-a mai plăcut și foarte mult întâlnirea ieșit în oraș cu prietenele Alexandrei. Și
Yeah. That's so cool. Yeah, like that. Smile. Shit, so I don't It's not think- gonna have sound anyway. Because the empty, So it's pretty nice. Nu m-am întâlnit neapărat cu prietenele Alexandrei, cât m-am întâlnit cu finlandezul. It's no Zero, sound. so empty 7. So They are very new. she can Și s-a așezat lângă mine și fără să vrem am început să vorbim și ne-am oprit din vorbit când am plecat. tell some shit about us behind the video. Have you seen the displays? It's like small displays somewhere. Țiganca. Even I. Oh, Even you I say know. that? Yes. Yes. Yeah. I know. Like it's Tzigani. Tzigani. Yeah. Yeah. Like this all the time. But it's smart. Bro, fucking... What the fuck? You're not human, fucking alien. That's not normal. Fucking Hollandezen. Oops. Uite-te aici. Prezint școala mea. Politehnico Porto. Ce căcat. Haide. Am fost la o bodegă în care merg localnicii, nici nu apare pe Google Maps. Nu te uita în spate, nu te uita în spate, nu te uita în spate, uite-te în spate, acum uite. Ha! Ce nas ai, îmi place așa de mult. Am mâncat, cred că cu 20 de euro amândoi ne-am săturat. Pentru ce poze? Aco cum mâncăm? Da. Spune chiar un pic comunist, dar nu știu dacă e cuvântul corect. Fac o baie și să-mi pun faianță de asta în baia mea. Vrei faianță în baie? Vrei faianță în baie? Vrei faianță în baie? Miau. Și face Ia stătea deja drăguț. uite. Am mai fost într-un local care era foarte întunecat. Și lumea nu înțelege, frate. Lumea nu înțelege. Hop. Părea foarte vechi. Un local, a spus Alexandra, clasic portughez. Ne-a dus un cârnat și a dat foc în fața noastră și l-am prăjit noi. Thank you very much. Pe poziție viitoare. Hop, mamă, hop, hop. Mamă, ce frumos. Uite asta. Oh, Leo, haide. Hop, hai băieții. Hai băieții. Ce Messi! Hai băieții. Oh, yeah. Hai băieții. Mai aștept. Me gusta cantar desde hoy. Me gusta tocando mi canción. Para acabar de copas. Na zdarovie! Ia, pizdeț! La culcare! Încă o experiență, aș putea spune, a fost nu știu ce grădini. Cu Mingi, Monkey. Ei suta fucking su mahalui ja tappaa kattei suta fucking sittu da poitti. Ma satana. Era un parc
și poteci peste tot. Iară. Era pe de o parte orașul și pe de alta era râul care desparte orașul în două. Cultura de a merge liniștit, slow life-ul, nu se grăbește nimeni. Tu știi cât de mult te iubesc, Alex. Să mă pupi în nas, să-mi țin pupicii. Lumea iese afară să se plimbe. En nombre de la empresa Tomás Tudor y de toda la tripulación. Se stă în parc și asculti trupă live. Na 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 na. Hey Jude. Yeah, come on everybody, everybody sing. La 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 la. Ești? La restaurant cu părinții Claudiei tatăl Claudiei a venit și ne-a povestit despre Acum. Hello. Yeah. Bună ziua. Salut. Un veric care ne putea duce pe partea cealaltă a râului din Lisabona cu barca. What a pretty night in Lisbon. Claudia, say hi to the camera. Hi. Hello guys, welcome to my vlog. No. Say hello to the camera. Oh, hello. So nice. Mi-au dovedit să ne Excursia pe care am făcut-o cu Clau, Danilo, Sandy. Am făcut un hike după ce n-am mai fost pe munte de foarte mult timp. Imagine he's 45 actually. Escaped from some place. Oh my god, like my canoe. He flew away from Dominican Republic. And he has a whole family, but Izbeau de stânci, aruncau cu apă în toate părțile și se făcea un curcubeu. It's not cold.
dar aveam chef de viață. Kiss cam. Ew! Kiss cam. Mua! Kiss cam. Hello, Mr. President. Problema cea mai mare cu vacanța asta a fost până la urmă finalul, care Ce ai vrea să auzi când vezi clipul acesta? a venit mult mai repede decât trebuia. A fost minunat! Absolut minunat! Deci nu pot să vorbesc acum. Sper să continue viața într-un stil asemănător. Și Alexandra, când vede asta, să știi că mai puțin ceva puteți ține de asta că e gata până de Crăciun. Acum vine cu milia, doar ea mă poate vindeca. O fumez, o fac drum. Mi-a promis că-mi intră în sânge Iana, mi-a promis că-l face dulce brană. Noi nu o facem după. Nu mai zâmbesc ca după. De ce? Pare interesantă? Da.